Baia îți oferă prospețimea care te ajută să faci față provocărilor cotidiene și relaxarea după o zi lungă. Numele meu este Sonia Anderson. La Forever credem că o experiență completă a simțurilor este cea mai bună metodă de a avea o piele sănătoasă, frumoasă. Sunt foarte încântată să vă prezint noul set Aroma Spa Collection. Acum vă puteți bucura în liniște de relaxarea unei experiențe spa aromaterapeutice chiar în confortul propriului cămin. Setul Aroma Spa Collection a fost inspirat de plăcerea unui adevărat ritual al îmbăierii. Relaxation Bath Salts vă eliberează de griji prin efectul lor terapeutic asupra fiecărui centimetru de piele. Valoroasele săruri din Marea Moartă rehidratează și revitalizează pielea, relaxându-vă total corpul. Aroma plăcută a lavandei induce senzația de somn și relaxare. O cantitate mică de săruri vă va transforma baia zilnică într-o experiență unică. Închideți ochii și lăsați-vă învăluiți de lux și rafinament. Gelul de duș relaxant, Relaxation Shower Gel, conferă pielii o senzație unică de curățenie. Puterea hidratantă și calmantă a plantei Aloe Vera, combinată cu uleiuri esențiale și extracte de fructe, exfoliază pielea, lăsând-o proaspătă și întinerită. Am îmbogățit și gelul de duș cu extraordinarele proprietăți relaxante ale lavandei, cu citrice și castravete, pentru ca tu să te simți în plină formă. Păstrează senzația de relaxare de după baie cu loțiunea relaxantă pentru masaj Relaxation Massage Lotion. În gelul nostru stabilizat de aloe vera, renumit pentru proprietățile sale hidratante, am adăugat lavandă și ceai alb, care împreună conferă loțiunii un parfum revigorant care te ajută să te relaxezi. Aplică loțiunea pe piele prin mișcări ușoare și te vei simți complet eliberat de stres. Nimic nu-ți purifică mai bine corpul și mintea decât noul set Aroma Spa Collection de la Forever Living Products. Curățare, revitalizare, hidratare, relaxare. Transformă ritualul zilnic al îmbăierii într-o adevărată experiență spa.